Salutare lume și uitați cât de buni sunt adminii noștri. Deci uite ce-au făcut ei. Spawn. Ziceți voi. A, da. Și ca să mă știți pe mine, sunt Herobrine. Dați. Herobrine. Păi da, atâta vreau să vă arăt în acest episod. Pentru că ăștia sunt cam nebuni. Sunt nebun rău și dracu tot fac ăia sus. Ce tot fac ăia? Bă, la cum zboară? Ceva min. Da, cred că e ceva. Da, bă, ne dați temele. Ăsta ce-a supărat pe ei. Bă, locul meu. Bă, hai, capați-o. Bă, Andy, locul meu. Am scris. Dau enter. Păi da. Ok, ăștia sunt nebuni, că numai ei vor. Mai merge și acolo. Ok, adică o să vă arăt cât de bun sunt adminii în acest episod. Să vedeți, like, dacă e adevărat. Bă, femeie! Sex. Asta cred că mă iubește să spuneți. Bă, ce vrei, mă? Nu ești iubitat. E Herobrine, nu ești, nu. Ce dracu. Ce dracu să băgat asta în mine? Jet afară. Jet afară! Păi da, și cam atât a fost tot cu acest episod. Sper că v-a plăcut, like, subscribe, orice. Reparat!